de importantă este educația financiară și cum să învățăm pe copii să cheltuie rezonabil banii? Despre asta o să discutăm cu expertul economic Alexandru Bordea, care îi spunem bun venit acasă. Bine v-am găsit! Haideți să începem prin simpla întrebare. Este bine să învățăm pe cei mici educație financiară? Este bine, doar că acei mici învață după exemplu mai bine decât după teorii. Și care este exemplul? Exemplul, cu regret, este cel pe care unii din noi iarăși l-am moștenit. Și aici este un paradox, că foarte puțină lume pe parcursul vieții își schimbă modelul de gândire și cu atât mai mult de acțiune și mulți din noi trăim cu acele concepții pe care, da, exact, pe care le-am preluat în familie sau din societatea în care trăim. Și atunci sunt puțini din cei care, copii fiind, încep a realiza că ar vrea să fie altfel. Și când zic copii, haideți să recunoaștem că copiii sunt băie de grădiniță, poate școală, pentru că dar deja unii de la 13, 14, 15 ani sunt suficient de independenți și eu știu. Da. Copii, putem să le spunem încă, care la 15, 16, 17 ani îi fac câteva mii de euro pe lună în Republica Moldova, pe când părinții lui nu câștigă atât. Și aici este paradoxul, când părinții nu mai pot spune: dragul meu, vrei să fii ca mine? Fă ca mine. Da, da. Păi, și atunci, care este vârsta la care trebuie să le spunem copiilor despre bani? Trebuie să învățăm ce înseamnă banul, cum se face banul și cum trebuie gestionat? Știți, aici cred că nu o să găsim un consens ca toată lumea să fie de acord cu el, pentru că iarăși e destul de greu să convinge astăzi un adult că el nu are o gândire corectă despre bani sau despre ceea ce înseamnă bogat, sărac, uh-huh, sau despre cum trebuie să... Haideți să privim în jur. Stăm la magazin în rând, de exemplu, și un copil vrea acolo să ia ceva cât, între timp cât părintele, da, face cumpărături lui sau la casă. Prea des o să auzim cuvinte de gen: pune la loc, nu pune, da, mâna, noi nu scump avem bani, da, e foarte scump, exact. Și tehnic, obiectiv vorbind, într-adevăr, pentru acel părinte, probabil este scump acel produs sau ce vrea copilul respectiv în acel context. Da, poate, da, chiar, da, azi nu am banii respectivi. Contează foarte mult cum îi explicăm noi treaba asta. Și când se mai intră în isterie acel copil și când mama începe a striga: mama, n-are... Și tot magazinul trebuie să audă despre lucrul public, ăsta. Exact. Da. Și aici educația financiară deja, în teorie pe care noi am discutat-o acasă, nu mai are nicio valoare. Inclusiv dacă, Doamne ferește, copilul ăsta începe a auzi pe acasă de banii sunt ochiul dracului, că bogații sunt răi, că săracii sunt buni la inimă și chestii de genul dat, care pentru mulți din cei care vorbesc așa, da, este de fapt o scuză bună de ce ei nu au niște rezultate, copilul ăsta, indiferent de cât de mult nu ar citi prin cărți sau ar auzi prin altă parte sau în bună dispoziție a familiei să audă de bine, el o să copie modelul respectiv. Exact. Și atunci tu mai degrabă ai căutat, și știu eu familii care nu trăiesc, departe nu trăiesc cel mai bogat, dar ei au o atitudine corectă față de bani. Și care este atitudinea corectă din punct de vedere a unui expert? Iată, uitați-vă, la noi este, aici vorbim despre acea atitudine neutră. Când banul nu este nici bun, nici rău. Este o hârtie, uh-huh, prin care te ajută cumva să faci un schimb de produs sau de servicii. Pentru că până la acei bani erau schimb de serviciu pe produs și tot așa. Și atunci când ai atitudinea asta neutră, pe de o parte față de material, că el nu e nici bun, nici rău, dar pe de altă parte, acei bani sunt valoarea pe care tu o ai într-o societate. Dacă ții, îți plătesc 10.000 de lei pentru ceva, valoarea ta în acest moment, în această piață, este de 10.000 de lei. Valoarea pe care tu o ceri și pe care o oferi oamenilor. Nu pe care crezi că o ai. Deci pentru că oricine spune: eu în general ar trebui să primesc 100.000. Dacă ar fi trebuit să primești, tu îi primeai. Primeai. Pentru că ești suficient de bun. Uh-huh. Și în acest context, nu mai ne întoarcem acum la dezvoltarea personală pe care oamenii nu investesc, pentru că nu văd sens, legătură, cauză, efect. Gen, cu cât mai mult valorezi, cu atât mai mult primești. Cu cât mai mult primești, cu atât mai bine trăiești. Cu cât mai mult bine trăiești, îți permiți să
ajut și pe cei care ar putea să. E un lanț trofic până absolut la urmă, dar dacă tot vorbeam despre carduri, despre această educație financiară la copii, îi învățăm de mici să-și economisească banii când se duc la bunei și buneii le dau, nu știu, un 5, un 10 lei să-i pună în pușculiță? Învățăm, da. Doar că aici e mai degrabă, iarăși, un exemplu de cum te comporți cu acei bani tu. Spun asta pentru că e demonstrat deja cumva științific că la oameni până la copii, adolescenți, inclusiv până la 25 de ani, e în dezvoltare tot ce înseamnă în creierul nostru, efectul ăsta, legătura cauză-efect. Deci, exact de asta nu prea ne reușește nouă să explicăm copiilor dacă, atunci. Gen, învață că o să prindă bine în viață. În care viață? De ce am nevoie exact să exact. Sau trebuie să ai grijă cum ești îmbrăcat pentru că și o să creadă. Ei nu este da, legătura asta. Da, e un amalgam de idei și nu înțelege. Și atunci, când noi explicăm să el să economisească niște bani, inclusiv cu unii din ei la o vârstă foarte fragedă, poate nici nu înțeleg. Ei asta ar putea o percepe dacă e într-un joc. Iar jocul ăsta se întâmplă în realitate. Altfel spus, dacă noi mergem la magazin și copilul arată că vrea ceva acolo, nu știu, jucării sau ce mai, dar în alt magazin nu mai arătat că mai vrea ceva. Atunci noi nu cumpărăm noi acel ceva, dar îi dăm banii lui și spunem, poți să mergi să îi cumperi acel. Dar vezi că ceea ce îți dorești tu acum, acea jucărie, este cam de aceeași sumă ca și, știi, îți doreai tu pantofii. El înțelege că el are niște bani și e să aleagă. Liber, da? Dar totodată trebuie să aleagă. Adică nu e așa un fel de bancomat. Părintele care își permite orice. Dar tu ai niște bani pe care i-ai, bine, primit în cazul dat, nu neapărat că ai câștigat, pentru că iarăși sunt teorii în care unii consideră că copiii trebuie implicați și în schimbul ăsta să li se dea niște puncte, steluțe care valorează niște bani. Alții sunt un pic mai rezervați la subiectul ăsta. Dar indiferent de context, atunci când mergi la magazin și când îi dai posibilitatea ca el să decidă, el o să gândească de două ori în plus dacă are nevoie și de aia și de aia și de aia. Pentru că la un moment dat trebuie să decizi ce fac cu acești bani care mi-au fost încredințați. Și acum această modă cu cardurile bancare la copii, putem să discutăm și despre asta, pentru că sunt unii care sunt sceptici și sunt alții care, din contră, încurajează, pentru că trăim într-un alt secol, trăim într-o viață în care cumva este deja indispensabil și cardul bancar este acea pușculiță virtuală care îți înlocuiește banii fizic. Cum facem? Ce părere au experții economici în acest domeniu cu cardurile bancare pentru copii? Noi înțelegem că acele carduri, de fapt, sunt limitate cu niște funcții, cum ar veni. El poate să opereze, dar exact așa cum îi dau eu niște bani, exact acei bani nu îi mai dau fizic, dar îi las pe un card. Avantajul acestor carduri este că o bună parte din lucrurile pe care le poți face astăzi, ai nevoie de acel card. Și ca să nu fie, pentru că mulți tineri astăzi sunt în contact într-o formă sau alta, spuneam, antreprenori deja care fac bani și știu foarte bine cum să fac asta din servicii sau vânzări în online, ei au nevoie de acel card. Și ei nu pot să facă asta de fiecare dată deranjând părintele. El are deja banii lui, el poate să-i pună acolo, el poate să-i extragă și el nu are nevoie de dependența respectivă, de un card a părintelui. Pentru cei de vârstă așa un pic mai până la 18, dar nu chiar copii mici. Cei care sunt mici, pentru ei eu inclusiv cred că un hai să zic așa, o educare a lor în a utiliza acele carduri, ceea ce nu este rău, pentru că într-o formă sau alta trebuie să se deprinde deja și ei că pot să utilizezi, nu mergi cardul nu este doar de a scoate din bancomat salariul la final de lună, dar a-l utiliza pentru a economisi niște bani pentru niște comisioane care se iau de obicei sau pentru, nu știu, comoditate. Și atunci, cred că această idee de a utiliza cardurile pe care îi poți le facă fie pentru comoditate, fie pentru rezervele respective, fie pentru a se simți independenți. Și asta ar educa inclusiv în ei un fel de stare din aia că eu decid ce fac cu acești bani. Sunt stăpân pe propria viață. Exact. Alexandru, îți mulțumesc pentru această discuție. Eu cred că cei de acasă și-au notat aici în cap mai mult ce trebuie să facă și cum trebuie să facă eventual pentru copiilor și te așteptăm și cu alte subiecte la fel de interesante. Mulțumesc!